Corpul tău îmbătrânește în acest moment mai repede decât ar trebui și nu știi de ce. Nu e vorba de ce mănânci, nu e vorba de cât dormi, nu e vorba de gene sau de noroc. E vorba de două sisteme din interiorul tău care s-au oprit tăcut, fără niciun avertisment, și care acum stau închise ca niște ferestre zidite într-o casă altfel perfect funcțională. Și cel mai înfiorător lucru nu e că s-a oprit. Cel mai înfiorător lucru e că tu simți deja efectele în fiecare dimineață, în fiecare după-amiază, în fiecare moment în care corpul tău îți trimite un semnal pe care tu l-ai pus pe seama oboselii, a stresului, a vârstei. Dar nu e oboseală normală, nu e stres normal, e ceva mai precis decât atât. Știi acea senzație când te ridici dimineața și picioarele tale parcă sunt umplute cu nisip umed? Nu doare exact, dar nici nu e bine. E o greutate care nu ar trebui să fie acolo. Sau momentele acelea când ești în mijlocul unei conversații și gândul pur și simplu dispare ca o flacără suflată de vânt. Și tu zâmbești și dai din cap de parcă totul e în regulă, deși în interior cauți cuvântul ca pe o cheie pierdută. Sau acea oboseală de după-amiază care se instalează ca o ceață densă, groasă, cu miros de ploaie bătrână și nicio cafea nu o poate spulbera complet. Ei bine, toate astea au un numitor comun. Și nu e ce crezi. Nu îți spun asta ca să te sperii. Îți spun asta pentru că eu am simțit exact aceleași lucruri și am crezut, la fel ca tine poate, că pur și simplu așa e. Că asta e viața după o anumită vârstă. Că trebuie să înveți să trăiești cu ele. Și eram complet greșit. Pentru că aceste semnale nu sunt semne de bătrânețe acceptabilă. Sunt semnale de urgență pe care corpul tău le trimite atunci când două mecanisme esențiale de regenerare s-au oprit din funcționare. Mecanisme pe care le ai din naștere. Mecanisme pe care le-ai folosit inconștient în copilărie, când te refăceai după orice, când dormeai și te trezeai cu energie pură, când mintea ta era ascuțită ca un ac. Ele nu au dispărut. Sunt doar oprite și pot fi repornite. Ceea ce urmează să afli în minutele următoare nu se predă în școli, nu apare în prospectele medicamentelor, nu se discută în cabinetele medicale obișnuite. Dar a fost practicat timp de secole de oameni care înțelegeau corpul uman la un nivel pe care medicina modernă abia acum începe să-l confirme. Și când vei înțelege mecanismul din spatele acestei practici, când vei vedea că nu e misticism și nu e speculație, că e biologie pură, confirmată de cele mai înalte foruri științifice din lume, totul va face sens dintr-o dată. Inclusiv oboseala ta de azi dimineață. Dacă și tu simți că corpul tău merită mai mult decât ce îi oferi acum, dă un like acestui material și abonează-te, pentru că ceea ce urmează schimbă perspectiva complet. Acum vreau să te duc înapoi, nu în copilăria ta, ci mult mai departe. Într-un loc pe care probabil nu l-ai vizitat niciodată, dar care are mai mult de spus despre sănătatea ta decât orice analiză de sânge făcută vreodată. Imaginează-ți un munte acoperit de păduri de bambus, dimineți cu ceața atât de densă încât nu vezi la 2 pași în față, aer cu miros de piatră umedă și pin, și un grup de oameni care se trezesc înainte de răsărit și fac același lucru în fiecare zi de 10 de ani. Acești călugări taoiști nu aveau laboratoare, nu aveau aparate de imagistică, nu aveau analize, nu aveau protocoale clinice. Aveau ceva mult mai rar și mult mai greu de obținut în lumea noastră. Aveau liniște și timp să își asculte propriul corp cu o atenție pe care noi am uitat-o complet. Și în această liniște, prin observație pură, prin mii de ore de meditație și simțire corporală, ei au descoperit ceva uimitor. Că pe corpul uman există puncte, locuri precise, care atunci când sunt activate printr-o presiune corectă, trezesc ceva profund în interior. Ei le numeau porțile reînnoirii și credeau că prin ele curge forța vitală a pământului însuși. Nu știau nimic despre celule, nu știau nimic despre telomeri sau despre neurotransmițători sau despre sistemul nervos autonom. Și totuși, fără să știe terminologia,
Au cartografiat cu precizie exactă ceea ce 3 laureați ai premiului Nobel aveau să confirme secole mai târziu în laboratoare dotate cu tehnologie de ultimă generație. Același loc pe corp, același efect în organism. Descoperit de 2 ori, la distanță de secole, pe căi complet diferite. Și asta nu e o coincidență. Asta e dovada că mecanismul e real, că e adânc înscris în biologia ta și că tu îl porți cu tine în fiecare zi, fără să știi că există. Celulele tale se sufocă în acest moment în propriul lor gunoi și tu nu simți nimic, pentru că procesul e invizibil, tăcut și incredibil de lent. Dar efectele le trăiești în fiecare zi. Acea energie care scade după prânz ca o baterie cu defect. Acea senzație că refaci același efort de 2 ori mai greu decât acum câțiva ani. Acea minte care obosește după conversații care înainte nu te costau nimic. Toate acestea au o singură sursă comună și ea se numește autofagie oprită. Autofagia e un cuvânt grecesc care înseamnă, literal, a te mânca pe tine însuți, dar în sens bun. E procesul prin care celulele tale identifică tot ce e deteriorat înăuntrul lor, proteine stricate, mitocondrii care nu mai funcționează corect, resturi moleculare acumulate în timp și le descompun, le reciclează, le transformă în materie primă pentru regenerare. E sistemul de curățenie al corpului tău, cel mai sofisticat și cel mai important pe care îl ai. Și funcționează perfect când ești copil, funcționează bine când ești tânăr. Dar cu vârsta, cu stresul, cu stilul de viață modern plin de stimul și tensiune, el încetinește. Și când încetinește suficient, celulele tale încep să se comporte ca un apartament în care gunoiul nu a mai fost scos de luni de zile. Totul pare la suprafață în ordine, dar înăuntru, mirosul e deja acolo. Un cercetător japonez pe nume Yoshinori Osumi a petrecut 10 de ani studiind exact acest proces. Colegii lui credeau că e o obsesie ciudată. Lumea știa că autofagia există, dar nimeni nu credea că e atât de centrală pentru sănătate și longevitate. Osumi a demonstrat contrariul. A arătat că autofagia nu e un proces secundar, ci e fundamentul regenerării celulare, că fără ea, îmbătrânirea se accelerează dramatic, că cu ea, celulele pot să se reseteze și să funcționeze ca noi. A primit pentru asta cel mai înalt premiu din știință și ceea ce a descoperit el în laborator, călugării taoiști din munți știau deja de secole, fără microscop, fără experiment, doar prin ascultarea propriului corp. Acum vine partea care mi-a luat și mie ceva timp să o înțeleg complet. Autofagia nu se activează doar prin post sau prin exercițiu fizic intens, așa cum se crede în general. Ea se activează și prin semnale precise trimise sistemului nervos. Semnale de un tip foarte specific. Semnale de stres metabolic controlat. Suficient de puternice să trezească mecanismul, dar suficient de blânde să nu suprasolicite corpul. Și primul punct de presiune taoist, cel pe care îl vei aplica tu însuți în câteva minute, generează exact acest tip de semnal. O apăsare pe un punct precis din picior trimite un impuls care activează aceeași cale moleculară pe care o activează postul de mai multe ore, fără să nu mănânci nimic, fără să alergi kilometri. 3 minute și un deget în locul potrivit. Dar autofagia singură nu e suficientă, pentru că, în timp ce celulele tale se sufocă în gunoi molecular, în același timp se mai petrece ceva. Ceva și mai subtil și mai grav, ceva care lucrează la un nivel și mai adânc decât celula însăși. Se petrece în interiorul fiecărui nucleu celular, acolo unde stă înscris codul tău genetic. Și dacă autofagia e sistemul de curățenie al corpului, ceea ce urmează e ceasul lui interior. Un ceas care nu sună și nu bate, dar care se scurtează în fiecare zi în care trăiești sub stres, sub inflamație, sub presiunea unei vieți moderne care nu îți dă timp să te refaci. Telomerii. Probabil ai mai auzit cuvântul. Poate întreagăt, poate fără să-i dai importanță.
Dar după ce vei înțelege ce sunt și ce se întâmplă cu ei în corpul tău chiar acum, nu vei mai putea să îi ignori. Imaginează-ți că ADN-ul tău e un șiret de pantof. Știi capetele acelea mici de plastic care împiedică șiretul să se deșire? Ei bine, telomerii sunt exact aceste capete pentru cromozomii tăi. Ei protejează informația genetică de deteriorare și în fiecare zi, în fiecare ciclu de stres, în fiecare val de inflamație necontrolată, aceste capete protectoare se scurtează puțin. Puțin câte puțin, invizibil, fără durere, fără niciun semnal clar. Și când devin prea scurți, celula nu mai poate să se dividă corect, nu mai poate să se regenereze, îmbătrânește ireversibil. O cercetătoare americană pe nume Elizabeth Blackburn a demonstrat că viteza cu care telomerii se scurtează nu e fixă, nu e programată în piatră. Ea depinde direct de nivelul de cortizol din sânge, de gradul de inflamație din corp, de cât de activ sau de adormit este un anumit nerv din corpul tău. Un nerv pe care medicina convențională l-a ignorat decenii întregi. Un nerv pe care l-ai și tu, care funcționează și în tine, dar care în acest moment probabil doarme, când ar trebui să fie treaz. Blackburn a primit și ea cel mai înalt premiu din știință pentru această descoperire. Și ceea ce a arătat ea, în date și grafice, călugării taoiști o știau deja când apăsau al doilea punct de presiune înainte de fiecare meditație lungă de iarnă. Același efect, aceeași biologie, descoperită din nou, din direcția opusă. Și acum, întrebarea care rămâne în aer e aceasta. Dacă telomerii tăi se scurtează mai repede decât ar trebui, dacă celulele tale acumulează gunoi molecular în loc să se curețe, dacă ambele sisteme sunt în același timp oprite sau încetinite, ce anume le ține pe loc? Ce e de fapt mecanismul comun care guvernează ambele procese simultan? Răspunsul e un singur nerv. Și despre el urmează să afli ceva ce puțini oameni știu. Există un nerv în corpul tău care controlează simultan inima, plămânii, stomacul, intestinele și sistemul imunitar. Și nimeni nu ți-a spus vreodată că îl poți activa singur, conștient, în câteva zeci de secunde. Nimeni. Nici medicul de familie, nici specialistul, nici vreun ghid de sănătate pe care l-ai citit vreodată. Și totuși, el e acolo, în tine, în acest moment, fie activ și protector, fie adormit și absent. Și diferența dintre cele două stări e diferența dintre un corp care se regenerează și unul care se consumă pe sine. Nervul vag. Nu e un concept abstract și nu e o metaforă. E o structură fizică reală, cel mai lung nerv din corpul tău, care pornește din baza creierului și coboară prin gât, prin piept, prin abdomen, atingând practic fiecare organ vital pe care îl ai. Când e activ, el eliberează un neurotransmițător numit acetilcolină. Și acetilcolina face ceva uimitor și direct. Ea oprește producția de substanțe inflamatorii pe care corpul tău le generează sub stres. Nu o reduce treptat, o oprește ca un întrerupător. Inflamația scade, cortizolul scade, tensiunea arterială scade. Și în liniștea biologică pe care acetilcolina o creează, telomerii tăi sunt mai puțin atacați, iar celulele tale pot în sfârșit să respire și să se curețe. Un fiziolog pe nume Otto Loewi a descoperit acest mecanism acum aproape un secol. A primit pentru această descoperire cel mai înalt premiu din știință. Și ceea ce a demonstrat el e simplu și profund în același timp. Corpul tău are propriul sistem de vindecare internă, complet autonom, complet gratuit, complet disponibil în orice moment. Dar el funcționează doar când nervul vag e activ. Când e adormit, sistemul de vindecare e și el adormit. Și în lumea modernă, în ritmul ei alert, în zgomotul ei constant, în presiunea ei zilnică, nervul vag al majorității oamenilor e mai mult adormit decât treaz. Acum, gândește-te la cele 3 lucruri despre care am vorbit până acum.
Autofagia oprită, telomerii care se scurtează prea repede și nervul vag adormit. 3 procese separate, 3 mecanisme distincte și totuși ele nu sunt independente, ci sunt conectate ca verigile unui lanț. Când nervul vag doarme, cortizolul rămâne ridicat. Când cortizolul e ridicat, inflamația crește. Când inflamația crește, telomerii se scurtează mai repede și autofagia încetinește. Totul se trage dintr-un singur punct de origine. Și dacă știi unde să apeși, în sens literal, poți să întrerupi lanțul întreg dintr-o singură mișcare. Acesta e motivul pentru care cele 2 puncte taoiste nu sunt 2 tehnici separate puse una lângă alta. Ele sunt o singură cheie cu 2 dinți, care deschide același mecanism dinspre 2 direcții simultan. Unul activează curățenia celulară, celălalt activează calmul sistemic. Împreună, ele creează condiția internă în care corpul tău poate să facă ceea ce știe deja să facă, să se regenereze, să se repare, să încetinească consumul propriilor rezerve. Și acum, că știi de ce funcționează, urmează să înțelegi și cum au ajuns călugării taoiști să le descopere cu secole înainte ca știința să existe. Reîntoarce-te o clipă în munții aceia acoperiți de ceață din care am pornit. Imaginează-te că ești acolo. Aerul e rece și tăios, miroase a piatră, a frunze vechi și a fum de len de cireș. E dimineață de vreme și soarele nu a răsărit încă. Un grup de călugări stă în tăcere completă, cu ochii închiși, cu mâinile pe propriile picioare. Nu vorbesc, nu se mișcă, ascultă. Și prin această ascultare profundă, repetată mii de zile la rând, au cartografiat ceva ce noi am uitat să facem complet. Au cartografiat senzațiile propriului corp cu o precizie pe care nicio tehnologie nu o poate înlocui. Ei au observat că atunci când apăsau un anumit punct de sub genunchi, simțeau o căldură care urca prin picior și se răspândea în tot corpul. Simțeau o senzație de forță, de stabilitate, ca și cum pământul însuși urca prin tălpi și le umplea oasele. Numeau acest punct poarta forței de jos și credeau că prin el intră în corp energia profundă a pământului. Noi știm acum că ceea ce simțeau ei era de fapt activarea unui lanț de semnale nervoase care pornesc din acea zonă și ajung direct la sistemul nervos autonom, declanșând exact mecanismul pe care Osumi l-a studiat în laborator și pe care Blackburn l-a conectat cu protecția telomerilor. Al doilea punct, cel pe care îl numeau confluența celor 3 râuri, era localizat pe interiorul piciorului, deasupra gleznei. Și când apăsau acolo, simțeau ceva complet diferit. Un val de calm care urca prin corp fără să fie forțat. O relaxare profundă a abdomenului. O respirație care se adâncea singură, fără niciun efort conștient. Și această senzație nu era sugestie sau imaginație. Era nervul vag care se trezea. Era acetilcolina care se elibera. Era inflamația care scădea în timp real în corpul unui om care nu știa nimic despre inflamație, dar simțea efectul ei dispărând. Și acum vine întrebarea care unește tot ce ai aflat până acum. Dacă acești oameni au descoperit prin simțire ceea ce știința a confirmat prin măsurare, dacă mecanismul e același, indiferent de epocă sau de cultură, înseamnă că adevărul despre cum funcționează corpul tău nu e undeva afară, nu e în pastile sau în protocoale medicale complicate, e deja în tine. Iar tot ce-ți rămâne de făcut e să înveți unde anume să pui mâna. Acum urmează partea pe care o așteptai fără să știi că o aștepți, pentru că tot ce ai aflat până acum despre autofagie, despre telomeri, despre nervul vag, despre călugării care ascultau corpul în liniștea munților, tot ce ai aflat era pregătirea pentru acest moment. Momentul în care știința și practica se întâlnesc în palmele tale. Literalmente, în palmele tale. Pune mâna dreaptă pe genunchiul drept, nu pe laterala lui, ci direct pe rotulă, cu palma plată și degetele îndreptate în jos spre podea. Simte osul rotulei sub palmă. Acum, coboară mâna în jos de-a lungul tibiei, 4 degete, unul după altul,
Măsurând distanța cu răbdare. La capătul celui de-al patrulea deget, pe marginea exterioară a tibiei, există o ușoară adâncitură, un loc unde osul lasă loc unui spațiu mic, aproape ca o mică vale între mușchi și os. Acesta este primul punct. Și dacă ai ajuns în locul potrivit, vei simți ceva distinct când apeși. Nu o durere ascuțită, ci un ecou profund, cald, ca și cum presiunea ta a atins ceva cu greutate în interior, ceva care rezonează în loc să doară. Acest punct se numește ST36. Călugării îl numeau poarta forței de jos, iar localizarea lui nu e arbitrară și nu e simbolică. Zona aceea specifică e inervată de ramuri ale nervului sciatic și ale nervului peroneal, care la rândul lor sunt conectate la lanțuri nervoase ce ajung direct la sistemul nervos autonom. Când apeși acolo cu presiunea corectă, trimiți un semnal precis, un semnal de stres metabolic controlat. Exact tipul de semnal care activează autofagia, exact același semnal pe care îl generează postul alimentar sau efortul fizic moderat, dar fără niciun efort și fără nicio restricție. Apasă acum cu degetul mare, orientând presiunea ușor în sus și spre interior. Nu apăsa superficial pe piele, ci apasă cu intenție, ca și cum vrei să atingi osul din interior. Ține presiunea constantă și respiră lent cu gura ușor deschisă. 30 de secunde, numărate calm, fără grabă. Și pe măsură ce ții presiunea, observă ce se întâmplă în picior. Poate simți o căldură care se răspândește dinspre punctul de contact în sus, spre genunchi, sau în jos, spre gleznă. Poate simți o senzație de greutate plăcută, ca și cum piciorul tău devine mai prezent, mai real, mai ancorat în podea. Poate simți un ușor furnicăit. Toate acestea sunt semne că ești în locul potrivit și că semnalul a pornit. Sistemul tău nervos autonom a primit mesajul. Autofagia a primit semnalul de trezire. Și acum, înainte să treci la al doilea punct, vreau să-ți spun ceva ce majoritatea oamenilor ratează complet când încearcă prima dată această practică. Efectul nu e imediat spectaculos. Nu vei simți o explozie de energie după 30 de secunde. Nu vei simți că ai băut 1 litru de cafea. Ceea ce se întâmplă e mai subtil și mai profund decât atât. E ca și cum ai aprins o sobă de teracotă. La început nu simți nimic dramatic. Dar după câteva minute, căldura e deja acolo, distribuită uniform, constantă, persistentă. Corpul tău funcționează exact la fel. Semnalul e trimis acum. Efectele se construiesc în ore și zile, nu în secunde. Acum mută atenția la interiorul piciorului. Și dacă primul punct era despre forță și activare, al doilea e despre ceva complet diferit. Al doilea e despre oprire. Oprirea inflamației, oprirea cortizolului, oprirea lanțului de reacții care scurtează telomerii tăi în fiecare zi de stres necontrolat. Găsește vârful gleznei interioare, acel os rotunjit care iese în relief pe partea din interior a piciorului tău. Pune 4 degete direct deasupra lui, unul peste altul, măsurând în sus de-a lungul osului. La capătul celui de-al 4-lea deget, direct în spatele tibiei, nu pe os, ci în spatele lui, există un spațiu moale, un loc care la aproape oricine e sensibil la prima atingere, un loc care parcă știe că va fi atins și reacționează înainte să apeși cu adevărat. Acesta este al doilea punct, SP6, confluența celor 3 râuri, cum îl numeau călugării, și nu e o metaforă poetică. Zona aceea specifică e intersecția a 3 meridiane energetice în medicina tradițională, dar în termeni anatomici moderni, e zona unde converg ramuri nervoase care deservesc ficatul, splina și rinichii, organe direct implicate în echilibrul hormonal, în filtrarea inflamației și în recuperarea profundă după stres. Apasă acum spre os, nu pe el, ci în spatele lui, cu presiune fermă, dar controlată. Și respiră. De data aceasta, respiră mai adânc, în abdomen, nu în piept. Simte cum abdomenul se umflă la inspirație și coboară la expirație.
Ține presiunea 30 de secunde și nu face nimic altceva decât să respiri și să simți. Pe măsură ce secundele trec, vei observa ceva care nu poate fi sugerat și nu poate fi simulat. Umerii tăi coboară singuri, fără nicio intenție conștientă. Maxilarul se relaxează ușor. Respirația se adâncește fără efort, ca și cum corpul tău a primit în sfârșit permisiunea să se relaxeze complet. Aceasta nu e relaxare mentală. Aceasta e nervul vag care se trezește. Aceasta e acetilcolina care circulă. Aceasta e inflamația ta sistemică care începe să primească semnalul de oprire. Și acum urmează ceva ce schimbă totul. Ceva ce face diferența dintre o tehnică bună și o practică cu adevărat puternică. Activarea simultană a celor două puncte, pe picioare diferite în același timp, produce un efect pe care niciunul dintre ele nu îl poate produce singur. Și despre asta urmează să afli exact cum și de ce. Ceea ce se întâmplă când activezi ambele puncte în același timp e ceva ce nu poți să descrii complet în cuvinte, trebuie să îl simți și în câteva secunde o vei face. Pune degetul mare drept pe ST36, punctul de sub genunchi pe piciorul drept. Pune degetul mare stâng pe SP6, punctul de deasupra gleznei pe piciorul stâng. Apasă simultan pe ambele. Și acum respiră. Ce simți în primele 10 secunde e o senzație de ancorare, ca și cum corpul tău tocmai a fost conectat la ceva mai mare decât el însuși. Picioarele devin grele, în mod plăcut. Respirația coboară singură din piept în abdomen, fără niciun efort conștient din partea ta. Și undeva în spate, în zona dintre omoplați, simți cum o tensiune pe care nici nu știai că o porți se dizolvă încet, ca gheața la soare de primăvară. Nu dramatic, nu brusc, ci exact atât cât trebuie. Acesta este efectul sinergic. Când ST36 trimite semnalul de activare celulară și SP6 trimite simultan semnalul de calmare sistemică, corpul tău primește două instrucțiuni complementare în același timp. Curăță și liniștește. Activează și protejează. E ca și cum ai deschide simultan fereastra și ai opri sursa de zgomot. Aerul proaspăt intră tocmai pentru că zgomotul s-a oprit. Și în liniștea biologică pe care această combinație o creează, corpul tău face ceva ce nu a mai putut face de mult. Se ocupă de el însuși. Alternează presiunea la fiecare 10 până la 15 secunde. Apasă mai ferm pe ST36, ține, eliberează ușor, apasă mai ferm pe SP6, ține, eliberează ușor. Fă asta timp de 3 minute în total. Și în aceste 3 minute, în timp ce tu nu faci nimic altceva decât să respiri și să simți, în corpul tău se petrec lucruri pe care nicio pastilă nu le poate declanșa simultan și în această ordine. Autofagia primește semnalul de activare. Nervul vag se trezește și eliberează acetilcolină. Cortizolul începe să scadă. Inflamația sistemică primește ordini de retragere. Și telomerii tăi sunt, în acest moment, mai puțin sub presiune decât erau acum 3 minute. Călugării taoiști făceau exact asta în liniștea dimineților lor de munte, înainte de meditație, înainte de drum lung, înainte de orice efort care cerea corp și minte întregi. Ei nu știau terminologia, dar știau efectul. Și efectul e același indiferent dacă îl numești qi sau acetilcolină, indiferent dacă îl descoperi pe un munte acoperit de ceață sau într-un laborator luminat cu neoane albe. Acum, întrebarea reală e: ce se întâmplă după aceste 3 minute? Ce se construiește în corp dacă faci asta nu odată, ci în fiecare zi? Și răspunsul la această întrebare e motivul pentru care tot ce ai aflat azi contează cu adevărat pe termen lung. În primele 24 de ore după prima sesiune, nu vei simți o transformare dramatică. Vei simți poate un somn ceva mai odihnitor în noaptea aceea, o respirație ceva mai liberă,
o ușoară diminuare a acelei tensiuni de fond pe care o porți fără să o observi. Corpul tău a primit un semnal nou și îl procesează, la fel cum o sămânță procesează apa primei ploi, fără spectacol, dar cu precizie. În prima săptămână de practică zilnică, lucrurile devin mai clare. Rigiditatea de dimineață, acea greutate din picioare despre care am vorbit la început, începe să scadă perceptibil. Nu dispare complet, dar e mai puțin prezentă, mai puțin insistentă. Mintea ta dimineața e ceva mai ascuțită, gândurile se mișcă mai ușor, ca și cum ceața s-a subțiat. Recuperarea după o zi dificilă se face mai repede, nu pentru că ai muncit mai puțin, ci pentru că corpul tău a reînvățat să se repare eficient peste noapte. Autofagia lucrează, nervul vag e mai responsiv și această responsivitate se acumulează zi de zi ca un strat subțire de protecție care se adaugă peste cel de ieri. La sfârșitul primei luni, diferența devine măsurabilă și vizibilă. Nivelul de energie pe parcursul zilei se stabilizează. Nu mai există acel abis de după amiază în care totul devine greu și ceața mentală e la ea acasă. Somnul devine mai profund și mai recuperator. Echilibrul hormonal se reglează treptat, pentru că SP6 lucrează direct asupra sistemelor care guvernează această reglare. Și dacă ai face o analiză a markerilor inflamatori în acest moment, ai vedea ceva ce nicio dietă minune nu produce în 30 de zile. O scădere reală, măsurabilă, a inflamației sistemice. La 3 luni de practică zilnică se petrece ceva ce depășește orice efect pe termen scurt. Corpul tău și-a construit un nou punct de echilibru, un nou nivel de funcționare de bază. Telomerii tăi s-au scurtat mai puțin în aceste 3 luni decât s-ar fi scurtat fără această practică. Vârsta ta biologică a început să se despartă de cea cronologică, nu ca o promisiune vagă, ci ca o realitate înscrisă în biologia celulară a fiecărui organ din corpul tău. Și tot ce a fost nevoie au fost 3 minute pe zi, 2 puncte și răbdarea de a face același lucru simplu în fiecare dimineață. Iată adevărul pe care vreau să îl iei cu tine din tot ce ai aflat azi. Longevitatea nu e un privilegiu al celor cu acces la tratamente scumpe sau la tehnologii avansate. Nu e niciun accident genetic norocos. Longevitatea e rezultatul direct al modului în care îți tratezi corpul în cele mai mici și mai obișnuite momente ale zilei tale. Călugării taoiști din munți nu aveau nimic din ce avem noi. Nici confort, nici tehnologie, nici informație medicală. Aveau doar practica lor zilnică și înțelegerea că un corp care e ascultat în fiecare zi se repară singur mai bine decât orice remediu extern. Noi am uitat asta. Am înlocuit ascultarea cu viteza, răbdarea cu rezultatele imediate, practica cu pastila. Și corpul nostru plătește prețul acestei uitări în fiecare dimineață în care ne trezim mai obosiți decât am adormit. Dar uitarea nu e permanentă. Și asta e vestea cu adevărat bună. Corpul tău nu a uitat nici nimic. El știe exact cum să se regenereze, cum să se curețe, cum să-și protejeze propriul cod genetic. A știut întotdeauna. Tot ce ai făcut azi a fost să-i dai din nou permisiunea să o facă. Și acum vreau să te întreb ceva și vreau să fii sincer în comentarii. Dacă ai fi știut de aceste 2 puncte acum 10 ani, crezi că viața ta de azi ar fi arătat diferit? Nu mă refer la miracole, mă refer la energie, la claritate, la acel sentiment că ești în corpul tău și nu purtat de el. Scrie mai jos ce crezi, pentru că răspunsul tău contează mai mult decât crezi. Dacă ce ai aflat azi ți-a deschis o perspectivă nouă, dă un like și abonează-te, pentru că în materialul următor mergem și mai adânc, acolo unde respirația, presiunea și atenția se combină într-un singur instrument care amplifică tot ce ai învățat azi de 3 ori.